Bun venit la un episod din seria noastră de tank. Trebuie să aștept 4 ore să pot să iau bani. Ușor. CPL scratch name. Now have CPL. Hi. Are you sure? Are you? Okay. Whoa! Hai să închidem meciul, să jucăm unul singur. Mina, bombă! Ești, mă, deci. Of. Ești. Bă, folosim un diamant. Nu știu, ca un mers scurt. Ce prost, bă! Man! Pleacă de aici, man! Nu mai puncte ne pun ăștia. Nu dă banii. Money. Ești, mă. Uf, nu prea am tancul bun. Dar tot să câștigăm. Bravo că e tu, țăran.
Mie îmi dă numai puncte, tu iei banii, ești nesimțitule. Hai că deja ești enervant. Odată de 2 ori mai zic, lasă că mi-a trecut. Ce tragi cu 2? Bă, verișoara, ieși! Tancul ăsta care mă bat eu acum, Trancu, trage cu 2, e greu de bătut, dar nu ca un pavo. Nesimțitul naibii. Este genul ăsta să mă ajute pentru bani. Meci. Guri. Și game episod. Ce n-ai, mă? E ca un fel de bombardări și voi în meciul trecut sau... Da, cred că meciul trecut. Ați văzut și voi că când am apăsat pe asta de aici, care o să fac așa cu negru acum. Lag. Are lag serverul ăsta. Am omorât pe ăsta. Dăm și în ăsta. Am dat în... Uite ce... Ia-o mă de aici, bă. Bossul meu. Sunt prea bun pentru voi. Bine, lumea. Dar nu-i fi eu cel mai bun cu tancul ăsta. Sunt mai mulți jucători mai mari, ați văzut? Și am avut un tank mare, dar am vândut și mi-au și bani. Haide să plecăm pe aici. Haide. Câtă viață iau ăsta. Mamă, e ăsta care trage cu 2 acum, nu amintesc. Sunt 2 și unul în spate. Tot din ăla. Nu, sunt 3 chiar. Uitați, racheta aia. Teză. Ăsta are vopsăvirea aia de cal. Tank, care de boss.
Bossul meu, botul meu. Bă, boț. Ia mă de aici, boț. Ăsta l-am. Scuzați-vă pentru baterie, da. Asta e ultimul vești pe care îl jucăm și încheiem episodul. A fost cam scurt pentru că nu mai vreau să filmez episoade foarte lungi, pentru că oricum nu dați like, deci nu mai filmăm niciun episod lung. Stai că l omor pe ăsta. Dă-i mâna asta. Da. Ca să vă jucăm episodul de astăzi, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe. Stați. Am luat 2 din astea. Deschidem și 4, upgrade. Păi... Da, cam atât a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, coment și... Da, am fost Cristi și altele. Și vă spun... Fraților, vă spun la revedere.